Criptovaluta se află pe blockchain. Pentru a avea acces la acești bani, avem nevoie să ne conectăm la acel blockchain. Există 3 moduri prin care ne putem conecta la banii noștri de pe blockchain. Al doilea mod este un portmoneu rece. Se spune cold wallet. Este sub forma unui stick care se conectează la un calculator conectat la internet, respectiv se face legătura cu blockchain-ul și pe ecranul monitorului noi vedem iarăși ce tipuri de monede avem și câte avem noi, cantitatea lor. Deci ne-am conectat la blockchain. În cazul în care acest stick este deconectat din calculator, automat deconectat de la internet, respectiv nu mai avem conexiune cu blockchain. Este foarte greșit să credem că pe acel stick se află bani sau în telefon se află bani. De fapt, banii se află pe blockchain. Iar prin intermediul internetului noi doar vizualizăm ce avem acolo. Pentru a face un transfer, este necesar tot timpul să ne conectăm la blockchain, am făcut transferul și ne-am deconectat.